Ce facem cu prieteniile vechi care nu tocmai zidesc? Renunțăm direct și complet la ele? Aș spune să analizezi cu onestitate dacă poți să aduci ceva bun acolo prin pocăința ta. Adică să te duci cu onestitate să spui, uite, eu mi-am dat seama, Dumnezeu m-a luminat și vreau să fac o schimbare în viața mea și cred că e onest din partea ta să încerci să-i ajuți. Cum ai stat cu ei până atunci, încearcă să fie o influență bună, nu vreți și voi, lansează-le o invitație. Poate exemplul tău sau pocăința ta va fi pentru ei trigger-ul, bă, și noi ne-am gândit, dar nu era frică să spunem. Încearcă și varianta asta. Dar dacă tu faci aceste schimbări și știi că ei nu sunt dispuși sau n-au niciun gând să-și schimbe felul de viață, trebuie urgent să ieși de acolo, dar fii clar în comunicare. Du-te, asumă-ți o pocăință biblică, nu dispărea din peisaj, că aia o să fie ciudat. Bă, ai fost cu noi până nimeni nu mai știe de ce nu mai vii. Te-ai supărat pe noi sau ce s-a întâmplat? Este ocazia ta, asta înseamnă asumarea vinei. Ocazia ta să-ți asumi pocăința biblică, spui, uite, eu n-am fost un model, mai ales dacă poate ești în biserică sau și oamenii cu care ai fost, tu vii la biserică de 7 ani, nimeni nu știa că tu ești pocăit. Dintr-o dată, du-te și spun, bă, fraților, eu trebuia să vă spun, eu merg la biserică, n-am făcut cinste lui Dumnezeu și uite, acum Duhul lui Dumnezeu m-a convins, iertați-mă, astea sunt valorile mele. Ăsta e motivul pentru care nu mai pot să vin în contextele astea, dar oricând vreți să avem o discuție bună despre lucruri bune, sunt aici, sunt disponibil, pot să mă întâlnesc cu voi, asta aș spune. Deci măcar un mesaj clar și onest. Da, neapărat. Așa. Cum pot ști că sunt un prieten bun pentru oamenii care sunt în jurul meu? Da, păi cred că plecând de la ceea ce am vorbit în mesajul din seara asta, aș putea pleca și de la cercuri de astea mai largi, adică să fii disponibil, să fii acolo în momentele lor de criză, să nu fie momente sporadice. O prietenie bună nu înseamnă așa, o dată pe an îți spun la mulți ani. Analizează lucrurile astea, dar dacă vrei să fii cu adevărat prieten, trebuie să legi prietenia de influența spirituală pe care poți să o ai în viața acelor oameni. Dacă tu definești prietenia doar la chestiuni de asta de băi, bolnav îl vizitez sau are o nevoie financiară, îi trimit bani sau plânge, mă duc să plângă cu capul pe umărul meu, dar niciodată discuțiile nu se leagă de Hristos, cel puțin aș schimba definiția alea, nu sunt prietenii biblice. Bă, niște oameni, trebuie să fac bine la toți oamenii, tot Evanghelia ne învață asta, dar mai cu precădere la frați, chiar spune Evanghelia. Deci redefinește termenul cu privire la prieteni și dacă vrei cu adevărat să fii prieten pentru cineva, trebuie neapărat să-l ajuți ca omul ăla să devină mai mult ca Iisus Hristos. Ăsta este scopul ultim. Dacă nu într-acolo se îndreaptă lucrurile, nu cred că e o prietenie. Deci prieten bun înseamnă să te ajut să fii prieten cu Iisus. Sunt câteva întrebări care sunt foarte bune și se refresh-uiesc în timp ce le apreciați. Una era blurată, asta are dublu like-uri față de cât avea cea anterioară. Deci cum poți construi relații de prietenie autentice când majoritatea oamenilor nu caută acest lucru și preferă prietenii superficiale chiar și în biserică? Da, înțeleg că e o chestiune grea. Fii cel care schimbă cultura. Asta aș spune. Dacă nu se schimbă lucrurile de undeva, și adeseori schimbarea pleacă de la un om care face o schimbare, lucrurile vor rămâne la fel. Aici s-ar putea să trebuiască să plătești un cost. S-ar putea să plătești un cost în care tu trebuie să-i confrunți, să le spui, măi, noi suntem în biserică aici, dar mi se pare că legăturile între noi sunt foarte superficiale. Avem noi o problemă, are biserica o problemă, avem cu toții o problemă, da? Hai să discutăm și să vezi reacții, să citești reacții în ei. Reacționează la fel și căutați răspunsuri. Mergeți împreună la cineva mai matur decât voi, frate sau soră, vrem să înțelegem, nouă ni se pare, cum să începem să nu mai fim superficiali? Dar dacă reacțiile nu sunt în felul ăsta și sunt, mă, cine te-ai trezit tu între noi să fie acum? Ești tu Ioan Botezătorul dintr-o dată. Indiferent cum pot arăta reacțiile alea, alege să plătești costul distanțării. E un cost necesar. Dacă grupul ăla sau grupulețul ăla de prieteni sau tineri, cum vrei să le spui,
mai degrabă te fac superficial, rămâi tu doar cu un prieten, dar care caută lucruri bune și te duce și pe tine la lucruri bune. Asta este. Ai doar un prieten adevărat. Investești în relația aia decât să investești în atât de mulți oameni, dar să fii gol și să nu se întâmple mari lucruri bune în viața ta. Tot pe același subiect, că e legat de biserică. Dat un refresh acum, o scăpat. Așa, o caut. Nu mai găsesc, poate o găsesc după aia. Cum îi explic unui prieten că nu mai pot fi prieten cu el din cauza credinței mele sau a lipsei sale de credință? Nu și-ar face o părere greșită despre credință? Da, aici cred că din nou revin la mesajul din seara asta. Cred că trebuie în primul rând să redefinim noi ca copii ai lui Dumnezeu, creștini fiind, la ce ne referim când spunem prieten. Și dacă căutăm o definiție biblică, e la fel ca atunci când se mai discută chiar și în cercurile creștine, când vorbim despre părtășie. Noi putem folosi foarte ușor cuvântul părtășie, nu? Hai să ne adunăm să avem părtășie. Dar dacă niciodată în acea întâlnire nu este adus în centru și cuvântul lui Dumnezeu sau rugăciunea sau discuții despre Hristos, poți să fii creștin, să te duci la anumite întâlniri cu alți creștini și să nu ai părtășie, într-un anumit sens. V-ați dus la prins pește astăzi. E ok, nu-i păcat. Dar v-ați dus să prindeți pește, nu să aveți părtășie. V-ați bucurat de un dar al lui Dumnezeu. Trebuie să cultivați acolo și părtășia care trebuie să aibă de-a face cu discuții spirituale, cu discuții despre cum putem să fim mai mult ca Iisus Hristos. La fel și în domeniul prieteniei. Haideți să redefinim puțin la ce ne referim când spunem prieten. Și dacă cuvântul prieten pentru tine nu înseamnă un om care veghează asupra mea, un om asupra căruia veghez, ne dăm feedback unul altuia despre ai mai citit din Scriptură, cum ești cu Iisus Hristos. Acolo aș spune prietenie. Dacă ai o relație cu un om din lume care e necredincios, nu știu încă dacă să-i spun prieten. Poate prieten în felul lumii sau amic sau să găsim alt termen. Este important să fii prezent măcar din când în când sau să vezi cât timp ai alături de acel om, dar mai ales dacă are căutări spirituale și primește din partea ta învățături creștine. Dar dacă toate întâlnirile tale cu el nu au în discuții chestiuni legate de credință, dă-mi voie să te întreb, cum adică ce o să creadă despre credința mea dacă ies din relația asta, dacă tu oricum nu împărtășești credința? Adică nu o să afectezi credința, că tu oricum nu-i vorbești despre credință. Dacă ei vorbiți și îi vorbești despre credință, dar te influențează în rău, întâlnirile cu el, trebuie să identifici ce anume te influențează de rău, să-i comunici. Uite, mie îmi place așa să ne mai vedem, să petrecem timp. Poate vă leagă un hobby, poate vă leagă locul de muncă, școala, nu știu. Dar, uite, felul ăsta în care tu vorbești sau mediile în care tu vrei să mergem sunt în contradicție cu credința mea și vreau să știi despre asta, nu mă pot asocia sau îmi fac rău și de asta vreau să știi de ce mă depărtez. Și dacă cu adevărat omul ăla e pasionat sau doritor să audă mai multe despre credința ta, vei înțelege. Dar dacă nu, e ok. Hristos ne-a învățat că trebuie să pierdem oameni în viața asta, nu? Trebuie să-L iubim pe El mai mult decât pe oricine altcineva, chiar dacă asta înseamnă să fim batjocoriți, vorbiți de rău, înțelegi, greșit, tratați ca abodnici, e ok. E ok. Nici o problemă. E un cost al uceniciei. Să pierzi chiar și unii prieteni. Unii au pierdut mamă, tată, frați, surori, nu? Pierde și pe acei prieteni dacă te influențează în rău. Uite, o întrebare mai naturală. Ar trebui să continui să insist într-o relație amicală, nu romantică, cu cineva din grupul mic sau din biserică, chiar dacă nu e naturală și nu ne potrivim? Da. Dacă răspunsurile pot fi largi, nuanțele multe, încerc și o să comprim cât pot acum. Pe mai multe planuri m-aș duce. Nu cred că o prietenie trebuie să plece de la hobby-uri comune sau chimie. Prietenia nu pleacă de la mă simt bine în prezența celuilalt. Și dacă avem aceeași pasiune pentru urmarea lui Hristos. Și adeseori prieteniile cele mai îmbogățitoare, nu știu dacă există cuvântul ăsta, care te îmbogățesc cel mai mult,
vei experimenta asta în viață, vor fi cu oameni sau vor veni de la oameni care sunt total diferiți decât tine. Total diferiți decât tine. Aveți hobby-uri comune, programe diferite, pasiuni diferite, dar ceea ce vă unește este pasiunea voastră comună pentru Iisus Hristos. Aia leagă acolo prietenia. Și dacă omul ăla este matur sau știi că îl iubește pe Iisus, știi că citește Biblia și poate alții care, mai degrabă m-aș întâlni cu, nu știu, la grătar cu ei, dar oamenii ăștia parcă nu au căutări spirituale. Investește mai mult. Da, insistă în prietenia aia. Chiar dacă nu e ca tine, chiar dacă e diferit decât tine. Insistă, trage de orice legătură cu un om care îți face bine spiritual. Acum, ca să fiu și uman, nu înseamnă că nu există și anumite gusturi diferite. Poți să-ți extragi lucrul ăla spiritual de la întâlnirile cu omul respectiv, dar să nu însemne că te duci cu el în concediu. Sau că te duci cu el la grătar. Sau pentru că v-ați făcut treaba pe palierul ăla, dar nu înseamnă că nu-s prieten dacă nu mă duc în concediu cu cineva. Frate, nu mă duc că el vrea să doarmă, eu vreau să mă plimb. Adică am discutat lucrurile astea, le știm și nu e nicio problemă între noi, așa pe scurt. Dar esența rămâne. Trage de orice relație cu oameni care îl iubesc pe Dumnezeu și îți fac bine spiritual. Investește acolo, insistă. Cred că ziceai în urmă cu 2-3 predici că de-a lungul vieții o să avem 2-3 prieteni foarte buni care chiar să fi rămas de-a lungul vieții noastre. Da, pentru că eu cred nu pentru că nu vrem, ci realist vorbind, viața este limitată, este scurtă. Avem foarte multe responsabilități și atunci o prietenie presupune mult timp. O prietenie profundă. Și timpul acela este foarte limitat. Și ăsta e unul dintre motivele pentru că, nu că n-ai vrea. Păi, dacă aș avea 1000 de vieți, poate aș ajunge să am 100 de prieteni foarte buni, că avem timp să-l petrecem. Dar pentru că viața e scurtă, cam acolo te duci. Păi, omul ăla care la orice oră te înțelege lângă tine, știe istoricul, ca și veteranii de război, știi, au luptat cu mii de soldați în același război. Dar acolo, cum zic americanii, știi, mai buddy sau cum, prietenul ăla, tovarășul ăla meu care am fost cu el în același tranșeu, am mâncat din aceeași conservă, s-au legat niște chestiuni acolo. Cam asta este realitatea. Deci prietenii foarte bune, prietenii temporare, prietenii cauzate de context. Da. Cum pot ajuta un prieten care nu consideră că are nevoie de ajutor, dar din afară e evident că are? Da, în primul rând, roagă-te pentru el, dacă chiar vrei să-l ajuți. Roagă-te. Și rugându-te pentru el, roagă-te și pentru inima ta să fii sigur că intențiile tale sunt bune, sunt curate, chiar îți pasă de omul ăla și nu doar vrei să te duci doar ca să-i reamintești cât de rău e sau cât de nasol e, cum se spune așa mai direct. Roagă-te pentru el. După aia, încearcă să vezi dacă e responsabilitatea ta primară sau responsabilitatea oricum este, dacă e fratele tău sau unul dintre prietenii tăi, dar să te gândești dacă ești cel mai potrivit om să-l ajuți. Că s-ar putea ca Dumnezeu să fi plasat în jurul vieții lui oameni care au o voce mai puternică în momentul ăsta în viața lui. Poate e liderul lui de grup sau cineva din viața lui care știi că e mai apropiat. Poți să te duci să spui, uite, mă îngrijorează puțin, vreau să știi că mă rog pentru el, dar cred că de la tine ar primi, ești dispus să faci pasul ăsta. Încearcă să vezi dacă ai anumite pârghii mai folositoare. Poate tu ești și dacă tu ești omul respectiv, cred că trebuie să te duci la omul ăla și să îi spui cu blândețe, să-i transmiți că îl iubești, să-i transmiți că îngrijorarea ta este reală și să îl chemi cu funiile dragostei, cum spune acolo, nu Iuda, să ne fie scârbă de haina mânjită de păcat, de orice formă de cădere, dar în același timp să vrem să-i recuperăm pe frații noștri care sunt într-o perioadă căzută și spune adevărul, nu îndulci adevărul. Du-te cu toată dragostea, dar mă îngrijorează, uite, și dă-i chestii, nu lăsa așa o chestie foarte generală în aer. Te duci, uite, vreau să-ți dau niște exemple de ce sunt îngrijorat. Te-am văzut în contextul ăla, că ai făcut asta. Poți să-mi explici dacă asta îl onorează pe Hristos sau nu? Te-am auzit vorbind chestia asta în contextul ăla. Și uite ce îmi spune mie Scriptura despre cum să fie vorbirea noastră. Te-am văzut flirtând cu 7. Și nu mi se pare în regulă. Nu cred că e potrivit. Nu așa ne învață Scriptura să ne pregătim pentru căsătorie.
toate astea mă fac să fiu foarte îngrijorat pentru tine, pentru credința ta, e responsabilitatea mea. Spune adevărul. Spune adevărul și citește apoi reacțiile. Dacă nu vrea să te asculte, s-ar putea să fie nevoie să te duci să mai iei pe pașii biblici. Mai iei pe cineva cu tine, te duci, continui procesul confruntării. Asta înseamnă că îți pasă. Mă duc până la capăt. Vreau să-l salvez pe fratele meu sau poate Dumnezeu mă va folosi responsabil să încep acest proces prin care cineva care are o dovadă falsă a mărturiei de credință să fie identificat și chiar biserica să știe, frate, nu ne mai putem identifica cu tine. Ești responsabil. Când știi ceva, deja ești responsabil. Mai citesc 3 întrebări. Într-un fel, deja ai răspuns acum la ele. Totodată poate mai vrei să adaugi ceva. Cum pot să abordez subiecte vulnerabile, sensibile cu prietenii mei, fără să mă simt învinovățit sau rușinat? Totodată, ce să fac dacă o lungă perioadă de prietenie nu am fost un creștin autentic și am acționat fix ca ei, lumesc și apoi mi-am dat seama că vreau să mă schimb? Sau, ceea ce ai zis într-un fel acum și ai răspuns, cum gestionăm relațiile de prietenie creștine în care confruntarea cu privire la păcat este primită cu superficialitate, ușurință, fără să apară schimbare? Da, păi ca să o iau pe ultima, că deja am răspuns, doar adaug, cred că e important să începi să treci prin pașii pe care ne învață Hristos. Vezi ceva în fratele tău, ești responsabil să te duci să-i spui. Nu doar prin prisma prieteniei. Asta face diferența între o prietenie așa generală și o prietenie în cadrul familiei de credință. Acolo trebuie să fie mai intensi pașii. Băi, doar dacă aș fi fratele tău, ar trebui să vin la tine, sau sora ta, da? Ar trebui să vin la tine. Când văd ceva, devin responsabil să-ți spun, frate, ce se întâmplă? Explică-mi. Nu te ascultă? Mai ia cu tine pe cineva. Și treci prin toți pașii. Adică nu lăsa doar pe oamenii tăi responsabilitate de parcă depinde doar de tine. Ești așezat într-o familie spirituală și devine responsabilitatea noastră comună după aia să luptăm alături de tine, să-l salvăm. Tu ești doar cel care trebuie să poate aducă lucrurile la lumină și o responsabilitate în Hristos. Da, mai erau 2 întrebări. Da, uite una. Dacă în trecut am fost superficial în relațiile de prietenie, dar Dumnezeu m-a schimbat, cum pot să schimb părerea oamenilor? Ce să facă practic persoana asta? Da, adevărul vă va face liberi. Deci există o forță în mărturisirea păcatelor. Și în comunitatea creștină, când un păcătos sau când cineva a căzut într-o greșeală și vine și plânge înaintea bisericii sau într-un grup mic sau înaintea la 2-3 martori, fraților, am greșit, vreau să mărturisesc. Există acolo o forță și a restaurării, dar și o chestiune care e plăcută pentru cei din jur. Că ei văd că, frate, ce autentic omul, așa aș vrea și eu să trăiesc viața de credință, să mărturisesc luptele mele. Tot așa și acolo. Tocmai aceea este prima ta ocazie, poate, să predici cu adevărat Evanghelia în grupul ăla unde n-ai fost un exemplu. Spui pe băbește, cum se zice. Bă, dragi prieteni, așa cum ne-am văzut la șuiete în trecut și am făcut tot felul de prostii și mă știți, nu trebuie să vă spun eu cine sunt, că mă știți. Haideți să vă spun ce a făcut Dumnezeu în viața mea. Uite, m-a zdrobit Duhul lui Dumnezeu. Eu am trăit în păcat. Și acum n-am venit aici să vă acuz pe voi. Am venit să vă spun despre mine, că n-am fost un exemplu pentru voi. Vreau să știți de ce apar schimbările astea și vreau să știți că am început să mă rog pentru voi, ceea ce Dumnezeu a lucrat în mine, să lucreze și în inima voastră. Spune-le, sunt disponibil să vă spun ce a făcut Dumnezeu pentru mine. Sunt disponibil să vă arăt biserica la care merg. Vorbește cu onestitate în smerenie, mai ales, nu te duci pe o poziție de aia de, că asta se mai întâmplă uneori. Ai trăit ca un ipocrit ani de zile și dintr-o dată te-ai schimbat, păcătoșilor și nu știu ce, că Dumnezeu tu ne spui, adică până mai ieri eram împreună și du-te cu atitudinea potrivită, smerită, dar curajoasă și onestă în același timp, pentru că nu te predici pe tine. N-am venit să mă predic pe mine, am venit să vă spun ce a făcut Iisus pentru mine și s-a îndurat chiar și de perioada în care eu am fost un ipocrit. Ce înseamnă încheierea unei relații de prietenie? Oprirea completă din comunicare? Uneori da, uneori nu. Deci aș spune să testezi, să vezi dacă tu în acea relație de prietenie mai ai vreun acces spre inima celuilalt sau dacă ceva din acea relație de prietenie poate să-ți mai facă ție vreun bine, cel puțin în anumite laturi. Și cred că Dumnezeu ne-a dat și discernământ și înțelepciune
să știm să categorisim viața noastră în lumina priorităților pe care le avem. Și dacă în lumina acelor priorități pe care tu le ai, centrul este asemănarea ta cu Iisus Hristos și anumite relații, să spun, frățești sau de prietenie, produc ceva bine într-o zonă a vieții tale, definiți foarte bine termenii. Adică, măi, uite, nu știu dacă putem să ne numim unul pe altul cei mai buni prieteni, dar ai fi dispus să ne auzim odată la 2 luni să vorbim pe o chestie, că tu mă poți ajuta în chestiunea asta. Și atunci nu trebuie să spui stop, nu de tot. Dar dacă acolo nu mai există vreo legătură spirituală sau tu ești afectat sau nu ai ce să oferi, pentru că vocea ta nu-i primită, da, cred că trebuie să investești timpul acela într-o altă relație. Asta aș spune. Acum, poate sunt unii care nu sunt atât de mulțumiți de discuțiile doar așa, de prezență. Te-ai întâlnit cu omul ăla la biserică, ai discutat doar atât, poate își dorești ceva mai mult de la anumite persoane și atunci poate vine și întrebarea, nu știu dacă ăsta e contextul sau nu, ce facem cu prieteniile superficiale din biserică? Adică e ok să fie și prietenii superficiale? Ce facem cu ele? Da, trebuie să definim dacă ceea ce numești tu este prietenie superficială sau oamenii ăia sunt frați în Hristos sau surori în Hristos, sunt foarte serioși fiecare cu Domnul, dar pur și simplu n-au timpul necesar să investească unul în altul, dar fiecare la rândul lui are grupul lui de prieteni, unde este modelat după chipul lui Hristos, are părtășie, citesc cuvântul, adică nu trebuie să ajungi la același nivel de profunzime cu toată lumea. Dar dacă într-adevăr prieteniile alea sunt superficiale, trebuie să vezi dacă ești parte din ele. Dacă ești parte din acel cerc, cred că deja am răspuns ce ai de făcut, iar dacă nu ești parte din ele, dar le vezi de la distanță, trebuie să adresezi acele probleme, poate plecând de la liderul tău de grup mic, dacă ai un lider de grup mic, sau să te duci tu direct la ei dacă îi cunoști. Măi, mie mi se pare că modul în care voi trăiți, și uite, de asta simt, să confrunți, cum am zice, da? Sau te duci la un lider, sau te duci la prezbiterii bisericii, ori să cauți răspunsuri, ori să spui, cred că trebuie intervenit și să fie făcut ceva, pentru că mi se pare multă superficialitate. Deci trebuie luat pas cu pas toate lucrurile și căutate soluții, da. Dar fusese o întrebare mai devreme în alea 3 și n-am mai răspuns la ea și n-aș vrea să le citi pe toate la rând. Le-am citit pe toate la rând, cred că ai răspuns Da. la un moment dat la ele. Le-am marcat ca răspuns deja, ar trebui să le caut. Da. Ce pot face dacă mi-e greu să-mi fac prieteni și nu sunt o persoană care se face ușor plăcută celor din jur? Hai la grup mic. Da, deja o răspuns fratele. Cred că de asta spuneam că într-o prietenie trebuie să existe și această latură în care de reciprocitate, dar și să ne vedem responsabili unii față de alții. Și la ce mă refer când spun asta? De multe ori noi avem așteptarea ca cineva să tot inițieze spre noi lucruri, dar noi doar stăm. Cred că e important să ieși din zona ta de confort și dacă cu adevărat îți dorești un prieten, caută-l. Caută-l. Caută până găsești. Bate. Mai devreme sau mai târziu vei găsi ca atunci când vrei să te căsătorești, da? Dar tu nu ieși niciodată din casă. Tu nu vii la nicio întâlnire de tineret. Când se adună tineri undeva, tu lipsești. Dar tu vrei să te căsătorești. N-ai cum. Trebuie să te expui unor medii unde să vezi oameni, să interacționezi cu oameni. La fel e și cu prietenii. Expune-te contextelor sfinte, da? Du-te la grupul mic, vino la biserică, du-te la cineva plin de curaj și spune, băi, vreau să fac și eu parte din grupul ăsta sau aș vrea, mărturisește căutarea ta. Cheamă pe alții să se roage pentru fraților. Rugați-vă să-mi găsesc și eu un prieten în Domnul. Vreau și eu să fac parte din întâlnirea voastră. Mă primiți? Și nu o lua personal când poate o să primești anumite, nu știu, uși închise sau nu se leagă lucrurile cum ai fi. Treci peste. Viața, în general, ne poartă și prin momente în care vom încasa multe răni de-a lungul vieții. Trebuie să învățăm să trecem peste. Nu ne blocăm în, băi, ce mi-au făcut sau ce nu e nimic. S-o închis ușa aia, mă duc și caut altă ușă deschisă. Și dacă cauți, îți garantez că vei găsi. Da, la întrebarea mea, cred că mi-am amintit-o. Cum faci cum să aduc subiecte dificile?
cum să vorbesc, cum să inițiez dacă sunt subiecte delicate. Începe cu pași mici. Adică dacă tu niciodată n-ai avut o inițiativă de felul ăsta în grupul tău cu care te aduni sau în cadrul unei prietenii pe care o ai, nu începe cu un subiect de la extra dramatic. Măi, tu ce crezi despre și șochezi pe toată lumea. Inițiezi subiecte mici. Adică aș vrea să vorbim, mă gândeam la subiectul ăsta și încep să creezi o cultură acolo în care oamenii înțeleg că așa ești tu de obicei. Adică tu vrei, cauți asta în relația de prietenie și o să vezi cum pas cu pas să obișnuiești și ceilalți cu felul ăsta de a vorbi mai deschis și vei putea aduce și subiecte mai delicate. De asemenea, alegeți contextul. Dacă sunt 7 oameni acolo sau 10 oameni acolo, s-ar putea întrebarea să nu fie potrivită sau discuția. Du-te la omul ăla și spune, uite, pot după să am o discuție cu tine în context. E un subiect mai delicat și n-aș vrea să șochez. Legat de să-ți faci prieteni noi și să fii plăcut, încearcă să vezi ce le place lor să facă. Dacă le place fotbalul, exploatează partea asta. Nu întreabă mai multe despre fotbal. Vezi tu, îi interesează așa un pic pe internet, vezi ce conține chestia asta sau poate le place medicina și caută acolo subiecte de discuție, îi pui pe ei să vorbească. Nu mai vorbești tu, îi pui pe ei și apoi pleci de acolo și tot legi conexiuni. Da, și doar o mică adăugire la ce spune el. Nu înseamnă că dacă prietenia înseamnă că scopul nostru comun este asemănarea cu Iisus Hristos, n-avem voie să vorbim despre lucrurile vieții. Adică tot Dumnezeu ne trimite și la muncă, tot Dumnezeu ne-a făcut să ne placă mâncarea când mâncăm, să împărtășim pasiuni comune. Da? Problema apare în momentul în care e drive-ul. Ce ne unește în primul rând? Care este cultura generală pe care clădim această prietenie? Și aia trebuie să fie îndreptată, luminată de cuvântul lui Dumnezeu, pasiunea pentru Dumnezeu, dar apoi împărtășim toate celelalte. Asta fac prietenii până la urmă, nu? Da. Era o întrebare legată de subiectele comune și pasiuni și dacă e ok să plece prieteniile de acolo și cred că niciodată nu știi de unde sare iepurile. Sigur. Poate pleca de la multe lucruri o prietenie. Sigur, factorul declanșator poate să fie foarte divers, dar apoi ceea ce va cultiva prietenia vor fi trăsăturile alea de caracter sau pilonii aia din cuvântul lui Dumnezeu. Cum pot să stabilesc limite clare față de prietenii mei fără să creez o distanță între noi? Limită, distanță, fără să faci asta? Da, cred că fiind foarte smerit când explici, foarte clar și foarte explicit în comunicarea ta cu ei, uite, n-aș vrea ca chestiunea asta să fie înțeleasă greșit, pentru că sunteți sau pentru că ești prietenul meu sau sunteți prietenii mei, vreau să spun puțin dinamica vieții mele. Explică. Comunicarea este un factor extrem de important în orice relație, nu doar în relațiile de prietenie. O căsnicie sănătoasă devine tot mai sănătoasă când cei doi învață să comunice foarte clar și foarte mult. Când lipsește comunicarea, tendința este unul să înțeleagă ceva, celălalt să înțeleagă altceva, tăcerea lui mă pune să mă gândesc oare de ce tace și apar tot felul de gânduri de astea în care ne judecăm unul pe altul și ne dăm seama, băi, ne-am judecat total greșit. De ce? N-am comunicat. Fă lucrul ăsta sau evită pericolele comunicând foarte clar, foarte smerit, foarte deschis despre tine și invită-i pe oameni în viața ta. Ia-i pe oameni, pe prietenii tăi în călătoria vieții tale cu explicații. Asta fac prietenii. Cum aș putea gestiona relația cu prietenii din lume? Da, i-aș pune în acel cerc mai larg de amiciție cu care interacționez ocazional, poate pe anumite lucruri, dar întotdeauna în gândul meu, scopul meu principal este ca acolo să fiu un misionar. Adică, nu, ca atunci când vorbești despre viața de familie, vor doi tineri să se căsătorească. De ce nu poate unul din lume și unul din biserică? Pentru că nu au bază comună pe care să construiască. Unul vine din întuneric, unul în lumină. Unul crește copilul, vrea să-l învețe să spună o înjurătură, că râd toți prietenii când spune nu știu ce înjurătură. Unul vrea să-l ducă la biserică să-l învețe căile Domnului. Adică sunt în opoziție lucrurile astea. Tot la fel, oamenii care n-au în ei Duhul lui Dumnezeu, întrebarea mea ar fi ce anume te hrănește din acele prietenii? Sau
Ce anume îți oferă sau ce oferi în acele Nu investi foarte mult acolo. Dacă ai ocazii în care ajungi acolo și poți fi o influență sau poți să conduci, investește timp. Nu suntem abodnici. Dar dacă prietenia aia acolo e, nu știu, sau întâlnirile dese, îs multe, îți fură timp, îți fură energie și nici nu ești o influență, cred că trebuie să reconsideri puțin acele relații. S-ar putea să fie cazul să îți schimbi prietenii sau anturajul. Ce înseamnă în mod practic ca prieteniile trebuie să fie cristocentrice? Altcineva spune că tot ce s-a discutat este imposibil, fără nașterea din nou. Problema reală este că tinerii nu sunt născuți din nou și nu caută să fie. Da, păi trebuie să tocmai de asta ne întoarcem la același principiu. Mă bucur că apare întrebarea asta, mi se pare că s-a înțeles mesajul. Eu cred că prietenia adevărată între doi oameni în biserică sau în anturajul nostru creștin nu poate exista fără ca amândoi să fie născuți din nou. Părerea mea. Plecând de la principiul ce părtășie poate să fie între lumină și întuneric. Aș schimba termenii pe care îi folosesc. Când mă duc cu oameni care nu sunt născuți din nou, nu spun mă duc cu prietenii mei. Pot să zic, mă duc cu anumiți cunoscuți sau mă duc cu niște colegi de-ai mei, dar nu știu dacă i-aș numi prietenii mei. Prietenia adevărată nu poate fi decât în Domnul pentru creștini. Asta cred și de asta termenii sunt importanți și bine să definim ceea ce spunem atunci când folosim un termen. Dacă cei care sunt în biserică nu sunt poate botezați încă și parcă vor să fie parte din biserică sau vin din familie creștine, dar tu te uiți la viața lor și îți dai seama că nu sunt născuți din nou, încearcă să-i ajuți cât ține de tine, încearcă să-i îndrumi pe calea bună, dar nu investi foarte mult nici în anturajele acelea. Investește în anturajele cu oameni care chiar au căutări sfinte, dacă astea sunt și căutările tale. Rupe cât mai mult legăturile cu oameni superficiali. Asta este concluzia. Mi-e greu să-mi cer iertare fără să intru în defensivă. Cum aș putea să crezi pe partea asta? Deci e greu să-și ceară iertare fără să intre în defensivă sau fără să intre prietenii oare în defensivă? Spune din Okay. propriul punct de vedere. Mi-e greu să-mi cer iertare fără să intru în defensivă. Da. Da, cred că realitatea asta e prezentă în viața oricărui om, la orice vârstă te afla. Să recunoști greșeala, să mărturisești păcatul e unul dintre cele mai greoaie lucruri. Pentru că te pui în cea mai vulnerabilă poziție. Cere ajutor lui Dumnezeu, roagă-te mult înainte. Asta aș spune foarte practic. Roagă-te mult înainte. După aia spuneți, da? Asumă-ți înainte să te duci în acea întâlnire dacă tu într-adevăr te duci să-ți ceri iertare sau te duci să-ți ceri iertare și să te explici după aia. A-ți cere iertare din inimă înseamnă să te duci să spui îmi pare rău că am făcut asta, nu am niciun cuvânt de scuză și am venit aici doar să știi. S-ar prea putea ca atunci când îți ceri iertare, dar după aia te cerți pentru că, nu știu, intri în opoziție, intri în defensivă, o iei foarte personal, s-ar putea să nu fii motivat chiar de o inimă care vrea să-și ceară iertare. Și eu cred că Duhul lui Dumnezeu ne dă putere. Cu cât ne asemănăm mai mult cu Isus, cu atât învățăm să fim mai smeriți, să ne asumăm vina atunci când chiar am greșit. Și te rogi, eu asta fac. Mă rog înainte, Doamne, dă-mi putere, chiar dacă. Poate nu o să primim, mă refer la relația, de exemplu, cu soția mea, cea mai bună prietena mea. Eu mă duc uneori și în cer iertare, bănuiesc că la asta se referă, și în loc să fie o primire de aia imediată, da, te-am iertat, parcă nu primește, are nevoie de timp, are nevoie, și o iau personal. Pe cum? Dar eu vin și mă vulnerabilizez aici, vin și mă smerez și iartă-mă, ajută. Și devine din nou despre mine, adică în loc să rezolv rana până la capăt și să-mi asum consecințele, din nou arăt că eu încă nu m-am pocăit, nu-mi cer iertare cu adevărat din inimă. Deci, stai. Să cauți și să asculți mai mult persoana cealaltă. Sigur. Sigur și să nu am așteptarea să mă ierte imediat sau să înțeleagă pe deplin motivații. Ce mai contează cu ce motivație? Până la rana e făcută. Asta e viața. Îmi asum. Și apoi arată prin exemplul tău viitor că te-ai schimbat sau... Da, e un proces greoi, anevoios, lung, dar
Fii smerit și du-te și cere iertare, nu să te justifici. Asta ar fi răspunsul pe scurt. Mai sunt 3 întrebări. Cum putem fi prietenii aceia care influențează pozitiv pe ceilalți, știind că ei cunosc trecutul nostru păcătos? Da, cred că am cumva mai răspuns la întrebarea asta. Asigură-te că a existat pocăința, adică asumarea. Te-ai dus și ai comunicat, am fost păcătos, iată ce a făcut Dumnezeu în viața mea. Și cu o atitudine de smerenie, nu de om care vorbește de o poziție de superioritate, ci un om păcătos, restaurat de Dumnezeu. Roagă-te ca Dumnezeu să-ți dea oportunități să poți vorbi în viața acelor oameni și atunci când vorbele tale nu mai sunt primite, influențează prin exemplul tău. Trăiește o viață care să vorbească mai tare decât cuvintele tale. Sunt contexte în care trebuie să lași faptele tale să vorbească acolo unde cuvintele nu mai au acces. Cum pot să mă apropii de un prieten care, deși nu are nimic împotriva credinței mele, nu pare să vrea să accepte credința pentru sine? Deci cum pot să mă apropii de un prieten care, deși nu are nimic împotriva credinței mele, nu pare să vrea să accepte credința pentru sine? Da. Proverbul românesc îl știți. Dragoste cu forța nu se poate. Și există în relațiile interumane contexte în care pur și simplu trebuie să iei o pauză de la a încerca. Eu nu zic că ăsta e cazul întotdeauna. Iisus spune să nu ajungeți în punctul în care să aruncați mărgăritare în gura porcilor. Adică și acolo este într-un context în care te duci și vrei să faci lucruri bune în anumite contexte sau față de un anumit om care răspunde doar cu batjocură. E ok să taci, e ok să oprești acea binecuvântare pentru o vreme până când terenul inimii devine fertil. Poți să începi de la a te ruga. Roagă-te mult pentru acel om. Rugăciunea este o armă puternică. După aia, încearcă să faci mici gesturi care să vezi dacă sunt primite sau nu. Nu știu, dă-i un cadou, dă-i o carte, spune-i, dă-i un mesaj, m-am rugat pentru tine astăzi și vezi pas cu pas cât de mult își deschide și începe să-și deschidă inima, profită de orice mică ocazie, dar își spune să nu forțezi. În momentul în care forțezi, lipsit de înțelepciune, s-ar putea să creezi reacția inversă. În loc ca omul chiar să vrea să audă ce vrei tu să-i spui, păi, lasă-mă, nu mă mai obosi atâta. Și dacă omul îți spune clar, lasă-mă, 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 lasă-l. Ce să fac dacă mă transform într-o persoană complet diferită atunci când sunt lângă alții, chiar dacă aceștia sunt o influență bună? Da, e puțin cam vagă întrebarea, pentru că dacă sunt o influență bună, în ce fel te transformi? Devii tu mai rău, devii tu mai bun? De asta spun că e puțin vagă întrebarea. Dar, da, dacă devii poate ipocrit, începi să acționezi fiind ceea ce nu ești de obicei. Asta se transformă într-o chestie de ipocrizie și nu poți să fii tu. Analizează dacă e vina lor, analizează dacă e vina ta, mărturisește lucrul ăsta dacă e un păcat din inima ta. Poate acelui grup, dacă tu spui că sunt o influență bună, înseamnă că sunt oameni suficient de maturi să înțeleagă o mărturisire din partea ta. Spui, măi, uite, vreau să știți despre mine că eu în general nu sunt așa. Și trebuie să le explici. Simt că sunt așa pentru că e o presiune a grupului sau a anturajului și mi-e rușine. Nu știu, poate te îmbraci cum nu te-ai îmbrăca, poate și spune, aș vrea să mă cunoașteți pe mine. Pot să încep să fiu așa cum sunt dacă lucrul ăla nu-i păcătos în sine. Și faci pași în direcția asta. Dacă e o problemă care vine peste tine din cauza lor și ajungi tu să faci ceva greșit din cauza lor, aș reanaliza să văd dacă într-adevăr ei sunt o influență bună. S-ar putea să nu fie o influență bună. S-ar putea problema să fie grupul. Prietenii adevărați, sigur, vor să vadă în tine chipul lui Hristos, dar nu să te transforme în ceva ce nu ești. Într-o prietenie reală, tu trebuie să fii tu, nu să porți măști. Dacă începi să porți măști, aia nu cred că e prietenie reală.